Mobilizarea parțială decretată de Vladimir Putin și referendumurile de anexare a teritoriilor ucrainene ocupate de Rusia amenință securitatea Republicii Moldova, a declarat președinta Maia Sandu după consultările de la Consiliul Suprem de Securitate. Potrivit șefei statului, există și interesele unor grupări infracționale în complicitate cu agenți străini să destabilizeze țara noastră. Maia Sandu a anunțat că în prezent riscul de folosire a armelor nucleare este evaluat ca puțin probabil, dar nu imposibil. Și a recomandat guvernului să verifice gradul de pregătire a instituțiilor și a populației pentru eventualitatea consecințelor în urma unor incidente nucleare. În prezent, riscul de folosire a armelor nucleare este evaluat ca puțin probabil, dar nu imposibil. În acest context, s-a recomandat guvernului să verifice gradul de pregătire a instituțiilor și a populației pentru eventualitatea consecințelor unor incidente nucleare și să reia campania de comunicare despre măsurile de protecție în situație de accident nuclear. Ministerul de Externe ar trebui să negocieze ca moldovenii stabiliți în Rusia să nu fie chemați sub arme și să-i ajute pe cei care vor să revină acasă. Totuși, Rusia desfășoară recrutări și în stânga Nistrului. Propunerea Consiliului de Securitate este retragerea cetățeniei Republicii Moldova pentru cei care acceptă să lupte de partea Rusiei. În același timp, se încearcă destabilizări prin exploatarea crizelor. Oamenii pot protesta pașnic, dar provocările vor fi sancționate. Mai mult, vor fi năsprite pedepsele pentru trădarea de patrie și promovarea separatismului, a punctat președinta Sandu. Am și eu aici o întrebare la judecătorii care nu mai ajung să examineze cazul hoțului Șor și așteptăm de mulți ani aceste decizii ale instanțelor de judecată, pentru că este foarte clar că acești oameni care protestează astăzi sunt plătiți din banii care au fost furați de la toți cetățenii Republicii Moldova, de la oamenii care muncesc, care plătesc taxe. Sâmbătă au avut loc consultările Consiliului Suprem de Securitate. Potrivit CSS, e posibil ca Gazpromul rusesc să întrerupă livrările de gaze sau să nu respecte obligațiunile contractuale privind reducerea prețului de import în perioada rece. Totuși, autoritățile de la Chișinău sunt pregătite pentru toate scenariile, inclusiv întreruperea importului de gaze din Rusia.